Salut, sunt Cătă din Gașa Mea Nebună. Ne cerem scuze pentru o neprezentare, dar în timp de o lună cameramanul nostru a fost plecat la țară. Eu și cu sora mea, cea fără oase, am fost plecați la mare. Bibi și Adiță au fost plecați la țară, așa că, din motive personale și tehnice, n-am mai reușit să facem niciun episod. Timp de o lună. Ionuț a rămas acasă ca ultimul prost. Ne cerem scuze că, e prost. Logic. Deci, ne cerem scuze pentru absență și dorim să facem din ce în ce mai multe episoade. Așa că, de azi înainte, vom face câte episoade vreți. Acum, ca să vă zic ceva, am mai rămas decât 6 oameni în echipă. Eu, cameramanul nostru, Alex, sora mea, Vanessa, Vezi că trebuie să fie așa. Ionuț și Adiță. Ai noștri Toboșar și Maimuță au trebuit să... Mama lui Bobby nu l-a mai lăsat și pe Cătălin l-am dat noi afară după niște probleme mari. Accidente de probleme. Așa că ne cerem scuze pentru timpul în care n-am reușit să punem episoade și vă pupăm. De azi înainte vom pune noi episoade. La revedere! La revedere! Salut!